Și gata, am o masă pentru care nu a trebuit să plătesc la restaurant o grămadă de bani și este foarte delicioasă. Nu este atât de iute cum pare atunci când ne gândim la ingrediente, așa că nu vă speriați. Salutare oameni buni, sper că aveți o zi minunată și poftă de gătit, pentru că astăzi am făcut butter chicken. Un preparat renumit în India, poate unul dintre cele mai renumite, pe care îl găsești în meniul tuturor restaurantelor cu specific indian, bineînțeles. Foarte bun, mi-a ieșit așa cum mă așteptam, sosul este cremos și aromat datorită condimentelor, iar carnea este foarte fragedă. Servit alături de orez, cu puțin iaurt deasupra, preparatul este divin. Mirosul este extraordinar și apropo de miros, trebuie să vă avertizez că vă va rămâne în bucătării pentru o perioadă de timp. Dar în prisma acestui fapt, merită făcut acasă. Și vă spun să-l faceți acasă din propria experiență, pentru că în urmă cu ceva timp am făcut greșeala să-l comand de la restaurant și pe lângă faptul că nu a fost bun, practic nu am simțit decât gust de iute, probabil domina pudra de chili, a costat și undeva la 16 euro. Bani pe care este ok să-i dai pe un preparat care îți face plăcere să-l mănânci, dar aici nu a fost cazul. Așa că mi-am propus să-l fac acasă, fiind sigur că o să iasă ceva bun și mult mai ieftin. Nu am calculat, dar de 16 euro poți face acasă minim 3 porții, ceea ce nu e rău deloc. Și cel mai important lucru, atunci când gătești acasă, am mai spus-o și o repet, știi ce pui în acea rețetă. Dar hai să nu o mai lungim și să ne apucăm de treabă. Ingredientele le veți găsi în descrierea acestui videoclip, iar pentru modul de preparare trebuie să rămâneți cu mine până la final, pentru că o să vă explic pas cu pas cum am făcut. O să încep prin a pregăti carnea, pulpele de pui pe care le-am dezosat și le-am curățat de grăsime, pentru că nu avem nevoie de grăsime în această rețetă. Le-am lăsat întregi pentru că o să le pun în cuptor. Dacă le prăjiți în tigaie, puteți să le tăiați de pe acum în bucăți mai mici. Pun carnea în bol, am 6 pulpe de pui. Peste adaug sare. Dau prin răzătoare câțiva căței de usturoi. 3 căței de usturoi mai mari ajung. Eu am așa mai mici, am să pun 6. La fel, trec prin răzătoare o bucată de ghimbir cam de 1,5 cm. Sucul de la o jumătate de lămâie. O linguriță de boia de ardei dulce. 2 lingurițe de garam masala. Două lingurițe de pudră de chili. Câteva lingurițe de iaurt. Aproximativ 5. Puțin ulei de măsline. Amestec tot. Deja începe să miroase foarte bine. Acopăr cu folie alimentară. Și dau bolul la frigider pentru cel puțin o oră. Dacă vreți să obțineți rezultate mai bune și o aromă mai intensă, pregătiți-l de seara și lăsați-l acolo peste noapte. Dacă nu, cel puțin o oră, după cum am zis. După o oră sau a doua zi, depinde de cazul fiecăruia, scoatem puiul din frigider. Eu am să-l fac la cuptor, așa că am nevoie de o tavă. Pun în ea o hârtie de copt, puțin ulei de măsline, bucățile de pui, și bag tava în cuptorul preîncălzit la 220 de grade pentru aproximativ 15-20 de minute până când puiul se rumenește și este pătruns. Apoi pun o oală încăpătoare pe aragaz, adaug în ea 2 linguri de ulei de măsline, o ceapă mare pe care am tăiat-o mărunt,
puțină sare și o călesc până când se înmoaie. Apoi adaug și usturoiul pe care l-am tocat. Ghimbir pe care l-am dat prin răzătoare, aproximativ o bucată de 2 cm. Amestec și las aromele să se îmbine pentru aproximativ 1 minut. Adaug și condimentele pe care le-am amestecat, o linguriță de garam masala, o linguriță de turmeric, o linguriță de pudră de cumin, pudră de coriandru și o linguriță de pudră de chili. Combin totul și las cam 30 de secunde. În tot acest timp, aromele ar trebui să se elibereze și să miroase în casă ca într-un restaurant indian. Pun pasta de tomate, 150-200 de grame, va fi nevoie. Amestec. Să nu puneți altceva în afară de pastă de tomate, suc de roșii sau bulion, pentru că sosul nu se va îngroșa. Neapărat pastă de tomate. Peste adaug aproximativ 300 de ml de apă. Omogenizez. Reduc focul și las să fiarbă lent pentru 15-20 de minute. Când puiul este gata, am să-l scot pe un tocător. Îl tai bucăți. Adaug în oală 150 de ml de smântână pentru gătit, pentru că timpul s-a scurs. Omogenizez. Untul pentru un plus de savoare, las untul să se topească. Și blendez totul. Se poate lăsa și așa, dar atunci când blendăm, carnea se va lipi mai bine de sos. Apropo de carne, am să o adaug și pe aceasta, după ce am blendat. Combin. Mai las 2 minute și este gata. Pentru a servi o să mai am nevoie de orez, pe care l-am făcut foarte simplu. Pun într-o oală o cantitate pe care am spălat-o bine. 2 măsuri de apă. Am pus o cană de orez, așa că am să pun 2 de apă. 2 cuișoare, cardamon, o steluță de anason, sare, piper. Pun capacul și îl pun pe aragaz, prima dată la foc iute, după care, atunci când începe să fiarbă, reduc focul la mediu și îl las acolo până când apa se evaporă, iar orezul devine pufos. Am ajuns și la momentul mult așteptat, montarea farfuriei. Am să o fac foarte simplu, pun orez în farfurie, cât de pufos este orezul. Sosul cremos și aromat peste. O lingură, 2 de iaurt. Iaurt pe care l-am combinat cu smântână și puțină sare. Frunze de coriandru. Și gata! Am o masă pentru care nu a trebuit să plătesc la restaurant o grămadă de bani și este foarte delicioasă. Mi-a ieșit foarte bună. Nu este atât de iute cum pare atunci când ne gândim la ingrediente, așa că nu vă speriați. Iar iaurtul combinat cu sare și smântână îi va lua oricum din iuțeală.
Dacă ți-a plăcut și te-am inspirat, dă rețeta mai departe pentru a inspira la rândul tău. Abonează-te pentru că vor urma și alte rețete interesante, așa nu vei pierde niciuna. Și dacă vrei să mă susții, poți chiar să devii membru apăsând butonul de Join. Atât din partea mea astăzi, îți spun acum poftă bună și până data viitoare, la revedere!